Salutare! Știai că o combinație simplă pe care o poți prepara în mai puțin de un minut dimineața îți poate transforma complet nivelul de energie și sănătate? Da, este vorba despre miere și turmeric. Această rețetă simplă a fost folosită de secole pentru a susține imunitatea, pentru a reduce inflamațiile și chiar pentru a-ți îmbunătăți digestia. Dar asta nu e tot. În acest video o să-ți explic de ce funcționează, cum se prepară și ce beneficii incredibile poate aduce această combinație în viața ta. Hai să descoperim împreună! Hai să fim sinceri, cine nu s-a trezit dimineața simțindu-se lipsit de energie? Ești obosit, fără chef și parcă nimic nu te poate pune pe picioare. Știu cum e, te bazezi pe cafea, poate chiar pe ceva dulce, doar ca să poți începe ziua. Dar în loc să te simți mai bine, parcă energia dispare la scurt timp. Sună cunoscut? Ce-ar fi dacă ți-aș spune că există o soluție naturală, care nu doar că îți oferă energia necesară, dar îți susține și sănătatea pe termen lung? Și nu e o pastilă miraculoasă sau o rețetă complicată. Este ceva simplu, accesibil și extrem de eficient. În continuare, o să-ți arăt exact de ce această combinație simplă poate face diferența și cum o poți integra în rutina ta zilnică. Să începem cu mierea. Știi deja că este dulce și delicioasă, dar ceea ce o face cu adevărat specială sunt proprietățile sale medicinale. Mierea este un antibacterian natural, plin de antioxidanți care îți întăresc sistemul imunitar. Este perfectă pentru a-ți calma digestia și chiar pentru a combate răcelile sau tusea. Și cel mai interesant, mierea îți oferă un boost natural de energie fără efectele de cădere pe care le ai după cafea sau zahăr rafinat. Acum să vorbim despre turmeric, această minune aurie. Ingredientul activ din turmeric, curcumina, este cunoscut pentru puternicele sale proprietăți antiinflamatorii. Practic, este ca un scut împotriva inflamațiilor din corp. Și nu doar atât. Turmericul ajută la îmbunătățirea digestiei, sprijină sănătatea creierului și chiar contribuie la o piele mai sănătoasă. Dar adevărata magie apare atunci când le combini. Mierea ajută la o absorbție mai bună a curcuminei, ceea ce înseamnă că obții beneficii maxime din fiecare linguriță. Este ca un parteneriat perfect între două superalimente. Gândește-te la asta ca la un ritual simplu de dimineață, care îți oferă energie, te ajută să lupți împotriva inflamațiilor și susține sănătatea pe termen lung. Și cel mai bun lucru, este natural, accesibil și ușor de pregătit. Știi ce m-a surprins cel mai mult la această combinație? Efectele rapide pe care le are asupra stării generale de bine. După doar câteva zile de consum, mulți oameni raportează mai multă energie dimineața, o digestie mai ușoară și chiar o reducere a durerilor articulare. Știința din spatele acestui mix este fascinantă. Mierea ajută la absorbția curcuminei din turmeric, făcându-l mai eficient, ceea ce o face ideală pentru cei care se confruntă cu inflamații cronice sau dureri. Ceea ce mi se pare cu adevărat uimitor este cât de simplu este să integrezi acest obicei în rutina ta zilnică. Un minut dimineața, atât îți ia să prepari această băutură, dar efectele pot fi resimțite întreaga zi. Și partea cea mai bună, este complet natural, fără aditivi, fără chimicale, doar miere, turmeric și un strop de apă caldă. Simplu, dar incredibil de eficient. Deci, ce am aflat azi? Am descoperit că această combinație simplă de miere cu turmeric poate face minuni pentru sănătatea ta. Am vorbit despre cum mierea îți oferă energie naturală și sprijină imunitatea, iar turmericul, cu proprietățile sale antiinflamatorii, protejează sănătatea articulațiilor și a sistemului digestiv. Dar adevărata magie apare atunci când le combini. Este simplu, eficient și complet natural. Exact ce ai nevoie pentru a începe ziua în forță. Acum e rândul tău. Încearcă acest obicei timp de o săptămână și spune-mi în comentarii cum te-ai simțit. Aștept cu nerăbdare să aflu experiența ta. Și nu uita să dai un like dacă ți-a plăcut acest video, să te abonezi pentru mai multe sfaturi sănătoase și să apeși pe clopoțel pentru a nu rata următorul clip. Până data viitoare, nu rămâne decât să te salut cu respect.